Hei fraților, bine ați venit la primul episod de pe canalul meu de YouTube. Cu mine este vărul meu Răzvan. Sau de Răzvane. Hai, salut. De ce ar trebui să zic? Zici ceva despre joc, că te uiți și tu. Ok, hai să începem. Vreau să-mi upgradez și eu asta. Hop, level up. Hop, level up. Vreau să fac un level mai mare la rachetuța mea. Pot să-mi pun și asta? Asta ce ar trebui să facă? Nu știu. Te protejează sau ce? Nu cred. Hai să vedem dacă mai îmi pot da așa ceva la asta. Da, asta de viață poate nu. Ok. Vreau să fac neapărat de level 6. Level up. 6, ok. Cred, deci dacă nici acum nu câștig. Am început și meciul ăsta. Am pariat. Eu cred că care am bate ăla pariat? din dreapta, ăla din dreapta e mai bun. Ba nu, cred că se stânga. Da, ăla din Habar stânga n-am. e mai bun. Eu pe ăla din stânga, da, pe ăla din stânga am pariat. După aia în Hai, dreapta. pe ce pariam aici? Pe mai mult pariază pe ăștia. Hai să pariam și nu putem să pariem pe ăsta. Bă, pariam și nu pot. Zic și eu. Dar mașina asta este extrem de bună. Tu nu poți să joci. Imediat. Mă bag și eu în turneu. Bagă-te într-un turneu. Au. Bate pe toți. Încerc. Hai să vedem dacă nici cu rachetă de level atât de mare noi... Bă, mă lași cât damage îmi dădu ăsta. Oh, fuck. Văzuși? Da. La început e mai bine ca el. Uite, ești la fel. Nu-i suport. Ăsta nici nu atinge, ba da. Bă, un hit dacă îi mai dădeam. Prostul. Cred. Mamă, cât Cât noroc să aibă ăla. Și cred că și o să te bate, frate. Mă lași. E, ba nu. Dar pierd eu când vine ea. Vezi, pierd acum. Bă, mă lași. Băi, cred că prea pe chestia asta de așa, de la distanță. Am și eu, dar na. Bătuși, bravo. Ha, mă, eu de level 6, iar tu de level 1. Ce îmi câștigă? El de level 1, normal. De ce a câștigat? Pentru că m-a ridicat pe sus. Și Ok, hai să ieșim puțin în turneu și să-mi schimb mașina, că gata, eu nu mai suport. Nu mai suport mașina asta, că mă doboară mult prea repede. Deci și tu care sunt cele mai Asta de viață. jucate mașini. Uite și tu asta câte stele are. Are 5 stele. Și testele are mai mult, cu atât e mai bună. Da, Atât. e calitate 5 stele. Bă, nu te pot contrazice mai degrabă aici. Roată care îmi face o groază de viață. Fac și eu asta. Pot să-mi pun și eu mai multe arme, dar cu ce preț? Bag Chestia aia ăsta. de se învârte. Nu pot. De ce? Nu ai? Nu vor să fac că nu am, dar eu am, dar na. Auzi, știu câtă viață am și cât damage. Ok, hai să vedem dacă intrăm în Champions League. În Champions? Doi! Doi! Cred că îl bați. Da! Îl bați, clar. Uite și tu ce OP e mașina asta. E OP? Da. Am și eu ăla, vezi? Și iar îl bați, multă viață și imediat. Uite și tu ce viață am. Cât de mare am. Și... N-am văzut... Oh! Prost! 3 hit-uri. Nu, Îți nu, bagi joc te de bate, mine. nu cred. Îți bagi joc de mine. Ba, nu. Cum? Aia e întrebarea mea. Cum? Nu știu, da, cred că mașina asta deja devine prea OP. Mea mă bate. Da. Mă bătu. Mă bătu Dar prost. erai peste el. Ha, mă, ce îmi câștigă de naibii? Dar are puțin Eu. damage și Eu. ai puțină viață. Hai să vedem cine câștigă. Ai 4 minuri. Câte Exact. minuri trebuie să ai sau nu? Ba da, hai un număr. Vreo 13. Oh! Luai pe ăsta! Și câtă viață rămăsesc. Da, 97. Îți bagi joc de mine. Oh, dar are chestia aia care se învârte. Da. Mă bătu. Asta e, când trăiești înveți. Înveți. Bă, cât de mergi de mă ăla?
Nu știu, avea de 21. mare. Poți să-l bați. Dacă mașina ta nu s-ar întoarce, i-ai bate pe toți până acum. În afară de vreo doi care sunt mai buni. Îl bătui! Îl Îl bătui! Nu cred. Îl bătui! Băi, Ok, hai să vedem. ai câte Bătui? winuri? Ai 7 winuri. Uite și ce prost e ăsta. 72 serios și 21. 8. Prost. Și ăsta. Și 9 winuri. Deja te apropii de 12. Bă, am făcut 12, cred că aici e vreo 21 de win-uri. Ah. Nu știu, zic și eu. Are iar chestia aia. Chestia aia care se învârte Da, cât care prea mă OP. întoarce invers. Și mai are și ăla care îmi dă așa, vezi? Prea OP o chestie. Ok, scuzați-mă. Asta e problema. Am 75. Sunt pe primul loc la cele mai multe winneri. Așa mai multe winuri. Și locul 2 are tot 11 ca tine. Atunci dacă s-ar putea să te baci cu el, nu? Eu am așa, mai șmecherul. Deci acum te uiți la... Pe asta parcă pe asta l-am pariat. Uite, câștigai. Pe cine să pariez, mă? Pe ăla din stânga. Din dreapta, mă, nu văzut câtă lume parează. Răzvane, Unde? Da. asta va fi noua noastră barcă. Că putem pune două părți pe ea, știi? Ok. Poți să mi pun și pe aia care îl întoarce invers. Hai să vedem dacă merge. Hai să vedem toți. Și când se termină un championship-ul ăsta? Voi durează. Depinde cum câștigi tu meciurile. Da, câte minute trebuie să faci? Nu știu. Hai să fac și eu aici o mașină, dar nu știu dacă va merge. O fi ea super OP, dar nu ești chiar. Acum, vezi, mă, că l-am. Ăla de te întorceau ăla cu ăia cu el? Bă, de ce nu merge? Habar n-am. Ok. Hai să luăm altă armă. Luăm pe asta atunci. Asta ce faci? Bun. Asta e mașina? Aha. Serios? Așteptam la mai mult. Și asta care îmi dă 100% viață. Mai mult pentru aia o băgași pentru viață, nu este? Nu sigur. Asta de ce merge? Serios, doar atât? 0 damage? Dar ce nu merge? Băgați barca de 5 stele. Gata. Am de... Da, vreau să fac pe asta, dar nu merge, nu știu ce. Poți mai avea vreo armă? Da, uite mă, poți mai fac armă. Mamă, mi-a venit ce mai tare idee. Rochetul bun în spate și de aia de 4. Da. Nu am energie. N-am destul de energie. Lasă așa. Fac de aici, câștig și niște cufere. Opa. Cred că te va bate. Da, mă bate. 2 hituri. Da. Nu acum. Bă, ne apropiem. Hai să încheiem aici videoul. Cam asta a fost și cu primul episod. Ne luăm rămas bun de la voi. Dacă vreți, lăsați like-uri și comentarii în descriere. Dar după cum l-ați auzit, deci cam atât cu acest episod. La revedere!